Sfinte pătimitorule, cel ce ai fost rănit și osândit pentru păcatele și fără de legile noastre, prea milostive și mult îndurate, Mântuitorule, cel ce ai lăsat cerurile și te-ai apropiat de lumea păcătoasă și ai primit apoi pe dumnezeieștii tăi umeri neputințele și durerile noastre. Primește, prea bunule, ruga mea și păcatele mele nu le pomeni. Și tot așa, cum ai înnoit prin sângele tău firea noastră cea căzută, înnoiește-mă și pe mine, Doamne, căci mă găsesc cu greutatea păcatelor, apăsând pe sufletul meu cel slăbit. Primește, prea bunule Doamne, ruga mea smerită și păcatele mele nu le pomeni. Mângâie-mi inima cu bucuria desăvârșitei tale iertări și curățește-mă cu harul tău cel dumnezeiesc de toate nedreptățile și fără de legile vieții mele. Primește, prea bunule Doamne, ruga mea smerită și păcatele mele nu le pomeni. Și chiar de ți-am greșit în multe rânduri, de tine niciodată nu m-am lepădat, nici nu mi-am ridicat mâinile spre Dumnezeu străin. Și numai ție mă rog acum, Doamne, pe tine te binecuvântez și ție mă închin, cerându-ți milă și iertare. Primește, prea bunule Doamne, ruga mea smerită și păcatele mele nu le pomeni. Cel ce ai primit pe cel venit în ceas de noapte și deopotrivă l-ai făcut cu cei ce au purtat ostâneala întregii zile, așa primește-mă, Doamne, și pe mine, acum, și iartă-mi zilele irosite și toată vremea în care zadarnic am căutat fericire în cele lumești. Primește, prea bunule Doamne, ruga mea smerită și păcatele mele nu le pomeni. Amin. Nu uita să împarți această rugăciune și cu alte persoane din viața ta. Și dacă nu ai făcut-o până acum, abonează-te la canal pentru și mai multe rugăciuni creștine. Dumnezeu fie cu tine!